Ai, eu-mi fădătoră, ce ne facem, băieți? Aole, ce ne facem? Vai, haideți odată, măi, ce-ați făcut acolo de nu ne luați? Să-ți mergeți odată, că noi nu putem să ieșim de aici din cauza voastră. Haideți mai repede odată, că ne-am plictisit aici. Vai de mine, ce facem acum, băieți? Hei, reanule și pinguinele, veniți, vă rugăm și ajutați-ne. Stați să încercăm să vă ajutăm. Haideți, hai pinguin. Este cam mare și foarte greu de sparte. Pinguin, ai vreo idee? Nu. E o idee care să spargă asta, o idee. Haide, o idee, haide. Gata, mi-a venit o idee. Voi pune aici sus o rachetă care va sparge, noi îi vom da la o parte și trenul se va da o leac mai în spate, o va sparge și după aia toată lumea va fi fericită. Vedeți că am idei? Acum să aducem racheta. O vedeți ce mare? O să spargă asta cu siguranță acest zid mare. Acum noi ne vom da la o parte și ne vom duce sus ca să dezmorțăm bomba. Da, vedeți? Eu sunt pinguin și am idei geniale. Uitați ce mare este, nu că este frumoasă și mare, numai bune de sparță zidul. Hei, haideți odată mai repede, că ne-am săturat să așteptăm aici. Hai să ne dăm la o parte, băieți. Și acum, bomba noastră va fi dezmorțată în 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vedeți că racheta mea a funcționat? Acum tot la ei plece. Ups, băieți, acum avem drum blocat. Acum ce ne mai facem? Pinguin! De ce nu te-ai gândit la chestia asta? Se rezolvă imediat, așteptați doar o secundă. Vai, acum ce ne facem? Stai, Iolea, să mă gândesc. Știu, voi aduce un gipan pe linie care va da totul la o parte de aici. Vedeți că am idei bune, vedeți? Scuzați, trenule, că v-am ocupat linia, dar trebuie să dăm zăpada asta la o parte, ca să puteți merge liniștiți spre locația dumneavoastră. Ia uitați ce bine o dă! Uitați aici! Și-a dat-o! Păi acum ce facem? Stați, că o duc mai așa, nicio problemă, da? Vedeți? Vedeți, că sunt bun! Acum, trenul, haideți! Mulțumim, oameni buni, mulțumim! Vă mulțumim, nici nu putem să vă mulțumim mai mult pentru ce ați făcut. Hei, acum putem să trecem și noi? Sigur că da, stați o secundă să dezarmorsăm bariera și puteți să treceți. În sfârșit, vă mulțumim, oameni buni, vă mulțumim! Yes! Ce bine, putem să circulăm, putem să circulăm, yes! Formula 1! Mulțumim, pinguin! Și până la urmă, pinguinul și renul au făcut ei ce-au făcut, și-au salvat și trenul, dar și mașinile, și-au și desăvărit în drum cu bomba lor nucleară, și să nu uităm de gipan, da! Și acum trebuie să ne luăm la revedere. Vă mulțumim că ne-ați vizionat! Să știți că ne-am bucurat foarte
că ne-ați vizionat pentru o întâmplare așa frumoasă.